plătească tichetele pentru o parte din zonă. Nu, de patru luni am putut să atestim că hotărârea nu e generală. Nu, a fost doar înțelegere la noi, o să le primim. Da, noi de ADP-ul strângem. Păi, nu vă supărați.
aceste finalizări. Mulțumesc! Ușor, domnule subadministrator, la asociație. Noi avem niște adrese, vreo trei rânduri de adrese, de date la cadrul primăriei și probabil la ADP-ul, în care locul 117, întotdeauna cu plăbire, și chiar acum, dacă ați putea să vedeți, s-au făcut niște reabilitări acum vreo 2 ani de zile, s-au făcut niște borduri înconjurătoare locului, care sunt prea joase și bălțile astea se duc în subsolul locului, adică conducte și se duce. Cu această ocazie vreau să mai reamintesc totuși această problemă, dacă se poate rezolva. A doua treabă, la 117, locul 117, 119, există o conductă a acvariului care nu durează 3 luni de zile, că plăznește din nou. Haideți să facem o treabă serioasă, nu facem ce facem. Până pe 30 decembrie se schimbă toate rețelele de apă între strada Matei Basarab și Nicolae Bălcescu, calea lui Traian și Cuzulescu. Da, deci adică eu nu am pierdere, dumneavoastră o aveți. Știu problema. Dar până ne incomodează ca acea apă, deci, eu v-am spus că până la 30 decembrie se schimbă toate rețelele de distribuție apă între Matei Basarabu, Nicolae Bălcescu, calea lui Traian și Titulescu. Aceeași zonă s-a construit acum 3 ani de zile blocul 10A. E un bloc cu o singură scară, cu 8 apartamente acolo. De atunci s-au făcut canalizările aferente clădirii respective, nu s-a reabilitat strada sau aleea între blocul 120, blocul 10A, 119, care încheie cu 118, și dar, tot felul de mașini, zdrani, de acolo, nu se mai poate circula interes. Spate la 120 sau... Spate la 120, colț cu 118 și 110A. Aici în spate. Ok, o să o prindem pentru la anul ăsta. Da? E și legătura cu partea cealaltă către Harmanii, ceea ce am exact, exact, da. Știu, are ceva și... O altă problemă, care consider că tot în zona acolo, e acel iluminat public. Tot așa, am făcut adrese, la un timp de ne-a spus că s-au desfințat electricienii primăriei, altă dată nu știm ce se mai face, că oamenii se văd în continuu la asociație. Ne-am tot arătat adrese, uite domnule adrese. Noi nu avem altă putere și nu suntem în măsură să intrăm la iluminatul sau public. Nu, o să nu o fac. Mai ales că acolo există și un bar din asta. Nu e periculos, gata, n-a prezentat pericole, dar nu poți să știi. Nu. O altă situație e Matei Basarab, o stradă frumoasă. Și mulțumim pentru acțiunile astea de reabilitare a primăriei care au început. Care s-a avut o parte. Dar, când s-au făcut reabilitările acelor trotuare, s-au desfințat niște garduri vii, care acum suntem descoperiți și la stradă, mă refer. Nu în spate, nu. Ar poate că am făcut și acolo adrese. Pentru un gard metal, pentru un gard viu. Garduri metalice, o să pune. Garduri vii nu pentru că sunt plină de mizerie. Toată lumea și-a luat pe bucurile de țigări, resturile la păstrări țigări și ambalaje. Dacă e posibil, mai insist și pe această cale, dacă se poate, că a rămas așa, vin toți câini, pe acolo, grămadă, avem și noi copii mici, ne frică să se trezească în casă, nu suntem acum chiar cu șcăria să stăm unul și toată ziua în casă, mai trebuie să mai luăm un pic de la asta. O soluție cu gardul metalice din acasă. Doamna, dați-ne și știți ce vreau, da? Gărduțul. Vă rog, față la pe duce la pe 2, la pe 2 acolo, pentru că tot pământul ăla cade peste digul care s-a făcut. Deci e un... Și se dă una la mână și acolo la pe 2, față la pe 2, între Matei Basarab. E puțină distanță, pe lume, porțiunea sau de parcarea mare, datorită faptului. Acolo trebuie să dăm cu iarbă, ca să fie regulă, să dăm... Și iarbă și căduți neapărat, pentru că altfel vă spun, pământul tot vine peste ea, că e mic ăsta, că... Una și în al doilea rând, cu câinii ăștia, domnul primar, ce să mai face? Că este o nenorocire. Strângem destul de puțin, pe 10-15. Dar persoanele astea care
cresc acum pisici mai nou. Este niște bată speriată pisici. Eu dar așa ce nu fac. Pentru că chiar este o chestie extraordinară, pentru că nu știu, creează. Am ajuns, acum dăm prin câine pisici. Da, pisicile o să vedem exact cum apare noua lege, că de fapt dată nu avem absolut nimic. Se protejăm pe toate. Puteți să, dacă vedeți persoane care ies cu câini, care își poate pui în spațiu verde și o strâng, sunați la cel verde pe care îl aveți. O să verificăm, am și să fie absolut. Și dacă îi facem fotografie, facem fotografie. Ce facem? Da, nicio problemă. Dacă ne trimiteți fotografia pe mail, aveți pe primăriei, pe site-ul primăriei, luăm măsuri. Deci asta e singura soluție, spiritul civil. Cine vede să ne spună, noi nu o să spunem de unde avem informații, însă trebuie să luăm măsuri. La fel, aduc câini din alte părți. Oriunde vedeți că dați carcă din mașină, spuneți-ne numărul mașinii. În special din Arghe, ce am văzut, n-am văzut pe prima aia, veniți mașină de Arghe care v-aș știu, dar dați-ne numărul de matriculare. Ne dați și nouă un termen cu Gărbuțul? Ca să știu ce la anul, la anul primăvară. La anul, în 2012. Poți să vorbim? Vă rog, vă rog, vă rog, vă rog, vă rog, vă rog, vă la blocul A4. Da. Așa, mai am fost cu vasul chiar și a registrat la avoarea de emisie și a plecat și cu banii. O mai multe probleme. Dar, asociația respectivă care s-a venit, avem următoarele probleme. Problema câinilor, problema parcării pentru piața. Foarte aproape, acolo și nici parchează pe stare, parchează eu, mașină, se trebuie parcă. Avem problema pomilor. Chiar acolo, lângă piața, sunt nu vreau, dacă vreau să o fac. În alte care trebuie de iată, trebuie să cad pe mașină. Cam așa. Am notat, de iată, cu parcării o să veniți așa. Așa și mai e mai un problemă, care a fost la final aici. Deci, cu toate locurile s-a fost făcut. Da, din acelea la... Dar noi încă nu s-a făcut, pentru că n-a fost. Așa cum a fost. Am instat-o să o facă. Ok, o să verificăm și la apărul de iată.